Bună ziua! Eu vă voi prezenta câteva beneficii de ce este necesar de consumat apa și în special cu clorofilă. Între acest subiect, între acest video, veți înțelege toți pașii corect de ce este necesar să bem apă, când să bem apă și cum să o bem. Fiindcă apa nu se bea cu paharul, dar se bea cu gâturi mici pentru a se asimila bine în organism. Astăzi vom afla care sunt beneficiile și de ce este importantă apa. Să facem cunoștință. Sunt Maria Lucian. Educația mea în domeniul gătitului a devenit de mic copil, așa și am făcut această specialitate de bucătar cofetar. Am devenit nutriționist prin problemele personale de sănătate. Am aflat foarte multe cunoștințe în domeniul nutriției și fitopreparate. Sunt certificat și lider a companiei Nature Sunshine Products, membru Asociației Nutriționiștilor din Moldova. Desigur, sunt și soție și mamă a 3 copii minunați. Miracolul apei. Apa este ca și aerul, un miracol foarte important pentru viața noastră. Corpul uman este alcătuit în totalitate de apă. După cum vedem, creierul este din 75% apă. Sângele constituie 92% apă, oasele 22%. Dacă noi nu vom consuma apă, oasele vor fi foarte fragile și repede se vor rupe. Mușchii 75% apă. Apa reprezintă 60-75% din masa corpului uman. O pierdere a numai 4% de apă corporală duce la deshidratare, iar o pierdere de 15% poate fi fatală. Cum observ eu aceste 4% și 15% la persoanele care îi consult? Am cântar, Tanita. Acest cântar îmi arată 4-5 parametri importanți. Kilogramele, grăsimea acumulată, masa musculară, procentajul de apă, vârsta biologică și masa osoasă. După acești parametri, eu deja văd dacă persoana consumă apă îndeajuns sau nu consumă. Și noi știm că fără de hrană putem trăi timp de o lună, iar fără de apă nu putem supraviețui nici 3 zile. Procentele de apă în corpul omenesc. După cum am zis, fiecare organ are procentajul său de apă. O femeie constituie până la 55% de apă, iar un bărbat până la 65% de apă. Ce face apa pentru tine? Apa la noi formează saliva. Apa menține mucoasa umedă. Apa permite celulelor corpului să crească, să se reproducă și să supraviețuiască. Apa este necesară pentru creier, pentru a produce hormoni și neurotransmițători. Apa reglează temperatura corpului prin transpirație și respirație. Apa descompune mâncarea în nutrienții necesari pentru a supraviețui. Apa ajută la transportul oxigenului în întreg corpul nostru omenesc. Organismul uman depinde de apă pentru a supraviețui, după cum am zis, ca și aerul. Fiecare celulă, țesut și organ din corpul uman are nevoie de apă pentru a funcționa corespunzător. De exemplu, dacă organismul nu folosește apă pentru a menține temperatura în normă, atunci la noi se vor acumula foarte multe toxine. Și aceste toxine noi le putem îndepărta cu ajutorul consumului de apă. Dacă să luăm un experiment să facem pe parcursul zilei, noi apă puțină consumăm, dar prin urină noi eliminăm mai în jur de 1,5 litru de apă. Asta ce e deja testat de specialiști, de ce vă zic și eu, că
în organismul uman zilnic, el pierde prin transpirație și respirație în jur de jumătate de litru de apă, prin urină, după cum v-am zis, 1,5 litru și prin tranzit intestinal 200 de mililitri de apă. Dacă nu beai suficient apă, tu vei simți după așa simptome ca gură uscată, piele uscată, senzație de usturime, un sistem imunitar slăbit, te vei simți mereu obosit, probleme digestive, infecții urinare, scade masa musculară, dureri articulare. După cum vedeți, aici v-am atașat o poză cu o celulă hidratată și una deshidratată. Sper că deja vă dați seama de ce este necesar să consumăm apă suficientă în decursul unei zile pentru a compensa acele pierderi care am zis în slide-ul precedent și pentru a nu duce corpul la deshidratare, că aceste deshidratări sunt asociate cu foarte multe boli. Și este foarte greu de a trata boala când organismul este deshidratat. Și uitați-vă aici, în acest slide am două feluri de deshidratare ușoară și gravă. Dacă v-ați regăsit în aceste două colonițe, să știți că deja organismul vostru cere de mult ajutor. Încercați să-l ajutați. Și mai sunt și așa probleme de sănătate când tu ești deshidratat. Așadar, dacă bei puțin apă, cu atât ești mai predispus la formarea coșurilor. De ce v-am zis că apa este foarte importantă pentru noi. Chiar și pungii, nasul roșu și uscat, tot este problema deshidratării. Dispoziția proastă. Ai un scalp frumos, un păr strălucit și puternic, ochi luminoși, piele fără riduri, fără coșuri și slăbești mai ușor. De ce zic slăbești mai ușor? Fiindcă apa prelungește senzația de sațietate și ajută la digestie. Deshidratarea te face să mănânci cu mult mai mult, deoarece corpul uman confruntă des senzația de sete cu cea de foame. Care este norma ta pe zi de a bea apă? Noi știm că apa rămâne cea mai bună metodă de hidratare. Nu ceaiurile, cafelele, apele gazate, cum este cola, Fanta, etc. Cantitatea normală pentru o persoană este 30-40 de ml pe kilogram corp. Este necesar să bea și copiii apă? Da, este necesar, fiindcă noi de mici trebuie să-i deprindem ca ei să consume apă. Și aici vedeți tabelul corespunzător vârsta copiilor voștri pentru a calcula necesitatea apei pe zi. Apa și hidratarea, de ce trebuie să o bem și la ce te ajută? După cum am zis, ea evită oboseala și migrenea. Menține rinichii sănătoși. Ai un somn calitativ și o dispoziție mai bună, o piele frumoasă, o digestie bună. Oare trebuie să bei apă în primul lucru de dimineață când te trezești? Da, desigur. Eu folosesc apa cu clorofil. Apa la mine este călduță și deja eu iau câteva linguriți de clorofil pentru a porni acea digestie bună, pentru a îmbogăți, a da corpului energie, a da vitalitate și o dispoziție bună pe parcursul. Ritualul meu după trezire este ca să consum apa cu clorofil. Ca de obicei, pentru începători este o linguriță mică, dar eu deja m-am deprins și eu iubesc așa să o servesc mai concentrată. Apa este ca un medicament. Desigur, cu toții știți că apa vindecă și menține un trup sănătos. Dacă mulți din noi nu iubesc să bea apă, nu că nu iubesc, dar pur și simplu des aud, mă confrunt cu așa întrebări că eu nu am senzația de sete. Dar organismul oricum, perioada aceasta ție nu ți se, dar peste vreo câțiva ani tu ajungi la acea problemă de sănătate când deja organismul ți-a dat de știre că până aici ai mers ostașul. Tu trebuie să beai apă. Și ca să te deprinzi să beai apă,
începând cu, dacă tu o perioadă nu ai băut apă, norma ta pe zi o începi de la jumătate de litru. Adaugi o felie de lămâie, mintă, imbir, castravete sau chiar și fructe proaspete pentru a da un gust mai gustos și de a normaliza pH-ul apei pentru organismul tău. Sau chiar și cu clorofilă adaugi. Vă voi povesti puțin despre clorofilă, de ce este necesară să consumăm clorofilă, fiindcă ea este o sursă importantă pentru viață. Contribuie la purificare, regenerare și revindicare. Vedeți câte efecte are această apă miraculoasă. Apa cu clorofilă oprește creșterea bacteriilor, a ciupercilor din intestine. Mulți din noi suntem acum predispuși la multe infecții, la candidoze, herpes, etc. Dispare mirosul neplăcut al corpului, oprește cariile dentare și inflamația gingiilor. După cum am zis, deja normalizează pH-ul în organism și combate următoarele boli, cum sunt râncele, amigdalite, ulcere stomacale și intestinale, inflamații ale pielii. Contribuie la eliminarea metalelor grele. Acționează ca un bun antioxidant și antiinflamator datorită vitaminelor A, K și E care sunt în această băutură. Combate cancerul, curăță ficatul de intoxicație cu medicamente și cu alcool. Este ideală în refacerea mușchilor pentru persoanele care fac efort fizic, cum sunt instructorii de fitness, chiar și persoanele care frecventează sala de forță. Îmbunătățește microflora intestinală, ajutând la curățarea colonului de toxine. Elimină foarte bine aceste toxine, cum sunt paraziții, etc. Ajută la transportarea oxigenului spre toate celulele și țesuturile corpului. Reduce drastic nivelul de colesterol din sânge, întărește imunitatea, favorizează asimilarea vitaminelor și mineralelor în organism. Iată de ce zic, clorofila este miracolul naturii. Sănătate în fiecare dimineață, amiază și seara, cu clorofilă. Fiți sănătoși! Aici vă arăt cei 5 pași principali pentru a avea o sănătate puternică, un sistem imun puternic și primul pas este hidratarea. De ce este important noi să ne dehidratăm? Pentru ca a elimina cel de-a doilea pas de parazitarea organismului. Prin acești doi pași, noi deja automat facem pasul 3, detoxificarea organismului. Și prin pasul 4, noi dăm alimentația cea corectă a organismului, dăm nutrienții necesari, cum sunt aminoacizii, vitaminele, minerale, grăsimile bune, enzimele și apa, desigur. Și a cincilea pas este că noi deja susținem sistemul imunitar. Suntem cu mult mai sănătoși și mai puternici pentru a rezista fiecărei boli. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Cu drag, nutriționistul tău, Maria Luchean.